Ai mei vor să plecăm în America. Trebuie să renunț la tot. N-am vrut să cânt fără tine. Putem forma o nouă grupă. Eu fără Alex nu fac nimic. Însă, eu sunt un succes. De la început. Cum se primim pe scena The Talent pe Alex și grupa. Rivalitate. Nouă nume, teamă de nimic. Bună ziua, oameni buni! Sunt Alex și sunt șmecher. Asta este episodul din O Iluzie. Ok, mă. O să începem cu asta. Asta e, nu cu asta. Cu asta. Nu. O să începem mai întâi cu asta. Dacă observați și clipiți de mai multe ori, vedeți că cu ăla dinăuntru seamănă cu un șerm. Dacă vă uitați de aproape, ziceți că vă amintiți așa, eu chiar m-am amintit. Hai, următoarea imagine. Aici, dacă vedeți, se schimbă culorile, nu se mișcă nimica, dacă te observați. Și vedeți, pare că se mișcă din ce în ce mai încet și devine din ce în ce mai mare. Iar asta. Iluzia asta. Dacă vedeți, uite, aici este un cerc. Ziceți că se mărește, dar de fapt, el stă pe loc, se face negru, se face alb, se face negru, se face alb. Asta, Următoarea iluzie. Stați puțin, că am ieșit în greșeală. Ok, nu. Aceasta. Uite aici, dacă vedeți, aici sunt niște săgeți și în cerc este de fapt o linie, dacă observați. Se vede o linie și aici ar trebui să fie niște, cum să zic, niște desene, așa. Asta îmi place. Următoarea iluzie. Iluzia asta, dacă vedeți, ziceți că cădeți. Că dacă vă uitați pe sus, pe margini, peste tot, și dacă vă uitați atent, ziceți că o să cădeți. Și dacă vă uitați mai mult timp, ziceți, vă aminteți și așa, vă încurcă, vă încurcă. Următoarea iluzie, asta. Vi se pare că se rotește, dar nu se rotește. Și vedeți cercul ăla de acolo? El se pare că se rotește, dar nici el nu se rotește. Următoarea iluzie. Următoarea iluzie. Aici, dacă ați observat, este că ziceți că credeți într-o groapă. Uitați. Și ziceți că se mărește imaginea. Te vedeți? Ziceți, dar nu se mărește. Uitați, pe mine deja m-a curcat. Următoarea iluzie. Asta, ziceți că cădeți, dar de fapt nu cădeți. Următoarea iluzie mea. Deci, aici ziceți că sunt, ziceți că se apropii, dar de fapt, ăsta stau pe loc. Aici este un mix care se mai mișcă așa. Mama, următoarea iluzie. Vorbesc mai încet. Uitați aici. Dacă observați, ziceți că mă vedeți în jos. This is the Nu, uitați aici. Folosesc camera și la uitați. Ziceți că sunt niște valuri rezinate. Vedeți? Ziceți că este... Uite, vezi, alb într-o pe negru, negru este pe alb. Aici vedeți cercul de acolo. Ăla trebuie să duc acolo, dar nu se mișcă. Face. Asta ziceți că sunteți într-o tonală cu alb cu negru.
Uite-ți. Așa, ziceți că este scâriat, să știți. Și s-a tras. Ia că pe cealaltă. Uite așa. Poți să te știi aici. Se vede. Eu pot să zici că nu știu oamenii. Asta să mă mie. Tu n-am uitat cu mine. Iluziunea pentru că să vă dați voi seama. Să ziceți scuțioasă, vă seamănă ouă. Ce vă seamănă ouă? Uitați, știți că uitați, este ca ăla acolo. Vedeți?